Aș dori să fim din nou cu tărie. Hristos a înviat. Suntem în zi de sărbătoare, când ne aducem aminte de întâlnirea Domnului Iisus Hristos cu Toma, sau în popor se mai numește Paștele Mic. Dorim ca și în ziua aceasta să ne bucurăm de cel viu, împreună cu cel viu, și vrem ca pe El să sărbătorim, pe El să-L ascultăm, Lui să ne închinăm. Pentru această zi am ales pasajul bine cunoscut de noi din Evanghelia după Ioan, capitolul 20, de la versetul 24, pe care aș dori să-l citesc și mai apoi să medităm, să extragem câteva adevăruri pentru sufletul nostru. Toma, a zis geamăn, unul din cei 12, nu era cu ei când a venit Iisus. Ceilalți ucenici au zis deci, am văzut pe Domnul, dar el le-a răspuns, dacă nu voi vedea în mâinile lui semnul cuielor și dacă nu voi pune degetul meu în semnul cuielor și dacă nu voi pune mâna mea în coasta lui, nu voi crede. După 8 zile, ucenicii lui Iisus erau iarăși în casă și era și Toma împreună cu ei. Pe când erau ușile încuiate, a venit Iisus, a stătut în mijloc și le-a zis, pace vouă. Apoi a zis lui Toma, adu-ți degetul încoace și uită-te la mâinile mele și adu-ți mâna și pune-o în coasta mea și nu fi necredincios, ci credincios. Drept răspuns, Toma i-a zis, Domnul meu și Dumnezeul meu. Tomo, i-a zis Iisus, pentru că m-ai văzut, ai crezut. Ferice de cei ce n-au văzut și au crezut. Doamne, îți mulțumim pentru ziua aceasta, îți mulțumim pentru cuvântul Tău pe care îl putem avea în casele noastre, la îndemâna fiecăruia dintre noi. Îți mulțumim că în el descoperim minunatele lucrări ale Tale și în mod deosebit mulțumim că în el descoperim pe Domnul Iisus Hristos, Mântuitorul nostru. Mulțumim că El a ales să arate ucenicilor și în mod deosebit a fost interesat să-i se arate și lui Toma. Doamne, îți mulțumim că ni te-ai arătat și nouă, ni te-ai descoperit și am putut să credem în Tine. Am dorit, Doamne, ca în aceste zile de sărbătoare să te arăți la mai multe suflete care stau departe de Tine, care n-au credință, Doamne, în Domnul Iisus Hristos. Vrem ca puterea Ta nevăzută și lucrarea minunată a Duhului Tău cel Sfânt să se poată înfăptui în aceste vremuri, în multe inimi. Să mulțumesc că ești Cel care ne asculți. Fii onorat și slăvit în veci de veci. Amin. Pasajul pe care l-am citit ne prezintă în mod deosebit întâlnirea specială dintre cel viu și ucenicul Toma. În mod deosebit, în pasajul acesta, aș dori ca atenția noastră să se focalizeze nu pe Toma, ci în mod deosebit pe cel viu, pe Domnul Iisus Hristos. Pentru că dacă El n-ar fi fost, dacă El n-ar fi înviat, această întâlnire nu ar fi avut loc. De aceea, accentul trebuie să cadă pe cel viu și nu pe Toma. Datorită Lui are loc această întâlnire. Datorită Lui apare numele lui Toma aici. Și în mod deosebit aș dori să vedem câteva din atributele pe care le are cel viu, pe care Ioan în această Evanghelie ni le prezintă. Noi le putem observa atât de limpede, atât de ușor. Și primul atribut al celui viu care vine la întâlnirea cu Toma este atotștiința celui viu. Când vorbim despre atotștiința Domnului Iisus Hristos, vom vedea că El a știut ce a vorbit Toma atunci când s-a întâlnit cu ucenicii. Cum Toma vine înaintea ucenicilor și spune, dacă eu nu voi vedea mâinile lui, dacă eu nu voi pune mâna mea în mâna lui și în coasta lui, nu voi crede.
Domnul Iisus Hristos a cunoscut aceste vorbe pe care Toma le-a spus ucenicilor. Mai mult atât, Domnul Iisus Hristos a știut dorința pe care Toma o are, de a-L vedea și el, de a-L simți și el, de a sta și el de vorbă cu Mântuitorul, ca ceilalți ucenici. Domnul știa, de aceea vine la întâlnire cu Toma, pentru că el a cunoscut dorința pe care Toma a avut-o. Și mai mult atât, Domnul a știut și locul unde a fost Toma, de a lipsit în ziua când el s-a arătat ucenicilor, în seara zilei când el a înviat. Domnul a știut despre Toma toate acestea, aceste detalii pe care nu le-a cunoscut nici ucenicii, nici vreo altă persoană, ci însuși cel viu le cunoștea despre Toma. Și acest adevăr legat de acest mare atribut pe care Dumnezeu îl are, l-a conștientizat cu mii de ani în urmă împăratul David. Acest om deosebit care scrie Psalmul 139, în care vorbește despre tot știința lui Dumnezeu. Și aș dori să dau citire la aceste versete care vorbesc despre această tot știința lui Dumnezeu. Doamne, Tu mă cercetezi de aproape și mă cunoști. Știi când stau jos și când mă scol și de departe îmi pătrunzi gândul. Știi când umblu și când mă culc și cunoști toate căile mele, căci nu-mi ajunge cuvântul pe limbă și Tu, Doamne, îl și cunoști în totul. Tu mă înconjori pe dinapoi și pe dinainte și îți pui mâna peste mine. O știință atât de minunată este mai presus de puterile mele, este prea înaltă ca să o pot prinde. David conștientizează că Dumnezeu este Cel care ne cunoaște îndeaproape pe fiecare dintre noi, nu ne cunoaște de departe. Chiar dacă El locuiește în ceruri, are cunoștință apropiată despre noi, în detaliu despre noi. El știe ce gândim, El știe ce vorbim, El știe unde mergem, ce activități întreprindem, El știe când dormim, pentru că veghează somnul nostru. El cunoaște totul despre noi. Și când David realizează tot știința lui Dumnezeu, el spune, este o știință atât de minunată, este mai presus de puterile mele, este prea înaltă ca să o pot prinde, ca să o pot înțelege. Oare și tu, iubitul meu, credincios, frate, soră, prieten, ai conștientizat ce Dumnezeu ai? Că este atot știuitor. Ai conștientizat că Cel care a înviat dintre cei morți este Cel care cunoaște totul despre tine? El a cunoscut totul îndeaproape despre Toma și El știe totul îndeaproape și despre tine. Știe ce vorbești, știe ce gândești, știe ce-ți dorești, știe unde mergi. Și ce minunat este că nu doar că le știe, El vrea să împlinească dorințele tale, așa cum le-a împlinit pe a lui Toma, venind în mijlocul ucenicilor, venind în acea seară să se întâlnească cu Toma. El și astăzi vrea cu tot din adinsul să împlinească și dorințele tale. Și El ține cont de dorințele tale. Nu știu cât țin cont alții de dorințele tale. Soțul, soția, copiii, șeful unde lucrezi. Să știu sigur că Cel atot știuitor, Cel viu, ține cont de dorințele tale. Apoi, în
pasajul acesta vom vedea un alt atribut pe care cel viu îl are și l-a arătat în întâlnirea pe care a avut-o cu Toma. Este vorba de atotputernicia celui viu. De unde înțelegem acest lucru? Din versetul 26, ultima parte, spune: pe când erau ușile încuiate, a venit Iisus, a stătut în mijloc și le-a zis: pace vouă. Ușile erau încuiate. Casa, încăperea în care ucenicii se aflau, ucenicii s-au asigurat să fie încuiate, ca nimeni să nu poată pătrunde în locul acela. Poate că au încuiat totul pentru că încă mai era teamă în viața lor. Poate au încuiat pentru că le era teamă de autorități. Era totul încuiat. Însă, în ciuda acestora, cel viu vine în mijlocul lor, pentru că El este cel atotputernic. Atotputernic în fața căruia toate aceste opriri, toate aceste bariere umane nu-i pot sta în cale. El poate pătrunde, pentru că este atotputernic. Și mai mult de atât, aș dori să observăm că cel atotputernic, pentru că este atotputernic, are un loc, ar trebui să aibă un loc special, acolo unde intră. Ne spune Scriptura: a stătut în mijloc și le-a zis: pace vouă. Dintr-o dată cel viu a apărut în mijlocul lor, a stătut în mijlocul lor și toți ceilalți erau în jurul celui viu. Când înțelegem că El este cel atotputernic, atunci îi vom oferi și locul central în viața noastră, în familia noastră, în tot ceea ce privește orizontul nostru. Îl vom pune pe El central și vom face ca totul să graviteze în jurul Său. Viața noastră, aspirațiile noastre, dorințele noastre, preocupările noastre, totul să graviteze în jurul Lui. Cel viu este cel atotputernic, cel care a biruit moartea, cel care l-a biruit pe cel rău, cel care a biruit frica din viața ucenicilor, spaima care era acolo, cel care a biruit și a spulberat necredința care era în viața ucenicilor, pentru că El este cel atotputernic. Ucenicii, cât și Toma, au înțeles că cel viu este cel atotputernic. Oare înțelegi și tu? Oare ai înțeles și tu că cel care a înviat nu este un simplu om, ci este cel atotputernic, este Dumnezeu, este Fiul lui Dumnezeu și nimic nu-i poate sta împotrivă. Apoi, în întâlnirea dintre cel viu și Toma, înțelegem un alt atribut deosebit. Și acesta este dragostea celui înviat. Dragoste care se poate întrezări în această relatare a Scripturii. Dragoste pe care o înțelegem prin faptul că cel viu îl caută pe Toma. Domnul cel viu cunoștea poate neliniștea, poate amărăciunea, poate insuccesul care era în viața lui Toma, pentru că poate căința, poate regretul pe care Toma l-a avut pentru că a lipsit de la întâlnirea cu ucenicii atunci când Domnul li s-a arătat. Și de aceea Domnul, în dragostea Lui, îl caută pe Toma. Vine în mod special după 8 zile ca să-l întâlnească pe Toma.
Apoi, în dragostea lui, Domnul îi vorbește. Se apropie de Toma și are un dialog cu el. Când a intrat, Domnul se adresează direct lui Toma. După ce îi salută pe toți cu pace vouă, spune, apoi a zis lui Toma, adu-ți degetul încoace și uită-te la mâinile mele și adu-ți mâna și pune-o în coasta mea. Domnul vine și îi vorbește lui Toma. Îi lasă pe ceilalți deoparte și îi se adresează lui Toma. Apoi, Domnul în dragostea lui vine și împlinește dorința lui Toma. Dorință pe care el și-a exprimat-o cu câteva zile înaintea ucenicilor. Ucenicii care poate n-au luat seama la dorința pe care Toma a avut-o. Domnul a luat seama și vine și vrea să-i împlinească. De ce ei se adresează și spune, Toma, vino și pune mâna ta în mâna mea, în coasta mea. Sunt aici, am venit din dragoste pentru tine, ca să-ți împlinesc această dorință. Apoi, Domnul, pentru că îl iubea pe Toma, creează același context. Vedeți, tot seara vine și se arată. Cu aceleași cuvinte se adresează ucenicilor ca în urmă cu o săptămână, pace vouă. Creează același context ca în urmă cu o săptămână pentru Toma. Pentru că Domnul vroia să arate lui Toma că el nu este mai prejos decât ceilalți, ci în ochii lui Toma are valoare. Este același ca ceilalți ucenici. Are aceeași valoare ca toți ceilalți 10 ucenici. Și de aceea creează același context și pentru Toma, chiar dacă era singur. Apoi Domnul în dragostea lui îl mustră pe Toma. Dar aș dori să înțelegem că nu este o mustrare dură. Nu o face Domnul așa cu multă duritate, ci îi spune Toma, nu fi necredincios, ci credincios. Adu-ți degetul, mâna, pune aici și nu mai fi necredincios. Crede și tu. Este o ușoară mustrare. Pentru că, dragii mei, Scriptura, Dumnezeu, Cel care a dovedit, ne cere și nouă astăzi, la fel, să ne desăm, poate fratelui, sorei de credință, poate celor din jurul nostru. Și poate de multe ori avem lucruri pe care vrem să le remediem în viața lor. Și suntem chemați să folosim cuvinte, nu care să-i rănească, nu care să-i doboare, ci mustrarea noastră să fie făcută cu înțelepciune, să fie făcută cu blândețe, să fie făcută cu dragoste, ca să-i putem ridica folosind asemenea cuvinte. Și după ce Dumnezeu, Fiul cel viu, arată dragostea față de Toma, căutându-l, vorbindu-i, împlinindu-i dorința, chiar și creând acel context, chiar și mustrându-l, se vede că Toma a înțeles și a fost copleșit de această dragoste a celui viu, încât vine și își afirmă credința cu atâta tărie. Spune, drept răspuns, Toma a zis, Domnul meu și Dumnezeul meu. Toma a înțeles că Cel care este viu este Dumnezeu. Și după ce a înțeles că este Dumnezeu, a vrut să-L facă ca și Domn al vieții Lui, ca stăpân al vieții Lui. Pentru că n-a văzut la nimeni altul o așa dragoste, o așa măiestrie, o asemenea bunătate, blândețe. De aceea El vroia să-L ia pe Cel viu ca Domn al vieții Lui. Aș dori într-o zi ca aceasta să înțelegem că Cel viu
este plin de dragoste. Și în dragostea Lui, ca altădată pe Toma, ne caută pe fiecare. Poate ne-a căutat în urmă cu 10 de ani și am răspuns chemării Lui, slăvit să fie Domnul pentru aceasta. Dar aș dori să înțelegem că El și astăzi mai caută suflete, oameni, persoane din orice popor, din orice națiune, ca să-i întâlnească, ca să-i determine ca și ei să creadă în El, în cel viu,